Vă salutăm tot din Anina. În cazul în care nu ați văzut vlogul anterior, suntem în Anina, în județul Caraș-Severin, pentru o perioadă și în timpul liber ne bucurăm de potecile din jurul orașului. Astăzi mergem la lacul Mărghitaș, e la aproape 4 km față de oraș. Traseul pornește din cartierul numit Orașul Nou, unde am încheiat vlogul anterior. Există aici indicator, e bandă albastră, 3,9 km și o luăm la pas. Traseul bandă albastră e practic continuarea traseului E3 pe care am mers cât am venit de la lacul Buhui în vlogul anterior. Deci cumva el se poate face dintr-o singură bucată. Doar că noi atunci n-am mai mers mai departe pentru că deja era destul de cald. O să vedem, o să vedem acum pe parcurs cum arată drumul, cât e de bine marcat, cât mai știu acum încotro. Bănuiesc că tot în față. Spre Mărghitaș, pe aici e marcajul sau pe unde era? Nu știu, nu sunt de aici. Da. Bănuiesc că în față. Noi am mai făcut traseul ăsta de mai multe ori. Odată tot pe aici? Odată pe aici, da. Ah, ok. Nu mai țin minte. Dar a fost acum mulți ani, când... Și era iarnă. Nu e bine în față, ne întoarcem. Da, practic drumul ăsta în față mergea tot în oraș, că sunt multe drumuri de astea de mașină. Aici sunt niște agareturi care sunt ca punct de reper dacă cobor, da? Eu știu că undeva era în stânga, dar nu mai țin minte. Pe lângă alea trebuie să trecem. Uite, acolo e marcajul, pe ăla, vezi? A, da. Am ce iarbă pe aici. Doar că nu se vede poteca. Păi aia e chestia. Până intrăm spre pădure, că după aia bănuiesc că e ok. Gata, am răzbătut prin jungla din Anina. Deci acolo la intrare nu se vede poteca. Noi am folosit Maps.me, aplicația pe care o folosim de obicei când mergem pe trasee, dacă nu sunt foarte clare, și după ce treci de rămășitele de la ce a fost aici înainte, ajung la o potecă așa forestieră, deci prima parte, vreo 200 metri, un pic mai nasol dacă vii vara, pentru că nu se vede. Și dacă cumva avem timp și vrem, poate ne abatem puțin și intrăm și în zona peșterii, peștera Mărghitaș. Dar odată intrat în pădure, deja e foarte așa, un bulevard. Da, asta e fain când mergi pe trasee de asta prin pădure, că dacă, uite cum e acum, de exemplu, e foarte cald, la pădure e răcoare, e bine și... Deci că ești în tunel aici. Da, nici nu e vegetație. Acum o să vedem mai departe cum e traseul. Și de ce e important aici să mergi cumva pe traseu, dacă vrei să mergi neapărat la sigur, să zic așa, pentru că sunt foarte multe poteci. Și poteci din astea, cum să le zic eu, pe care mergi pe jos, și poteci de bicicletă sau de motocicletă, și sunt și drumuri forestiere foarte multe. Și atunci, dacă cumva ratezi marcajul și ai luat aiurea, eventual te întorci, dacă vrei să fii sigur că mergi pe marcaj. Singurele locuri în care mai sunt așa probleme e zonele astea unde nu e pădure și acolo crește mult vegetația și dacă vii, cum e acum, în mijlocul verii, nu vezi poteca. da, și te poți întoarce din drum. Tocmai am trecut pe lângă un șarpe, dar nu era viperă. Trebuie avut grijă pe aici, în zona asta, pentru că e zonă carstică, sunt multe peșteri, mult calcar. Da, și zonă cu multe vipere, adică în Banatul Montan sunt vreo 3 specii care trăiesc și așa prin pădure nu steau neapărat foarte mult, dar n-ai de unde să știi. Mare atenție pe unde călcați. Pentru că și dacă e un pui de viperă, și ăla e periculos, de multe ori mai periculos. Da, prin pădure nu am văzut, de câte ori am umblat prin zonele astea, n-am văzut în pădure. În schimb, am văzut pe drum și prin zone stâncoase, acolo, în Cheile Carașului sau unde e multă stâncă. Dar asta e important, să te uiți la picioare foarte atent. Avem niște parazăpezi la noi,
în caz de, nu știu, mai ajungem la vreo porțiune de traseu unde nu se vede clar poteca și e soare. Pentru că, deși nu e zăpadă, poți să le folosești și în alt scop. Wow, o căprioară! Wow! Am auzit că fugea ceva și m-am gândit că e căprioară. Dar era una de micuță. Adică tinerică. Și dacă nu vorbeam, poate că Da. poate că puteam vedea mai bine. Asta e situația actuală. Se vede poteca, dar e iarbă mare. Da, merge. Da, deci drumul ăsta este drept pentru că cel mai probabil a fost un trasament de cale ferată forestieră și cu, cum să le zic, vagonete sau cum să le zic, unde se transportau buștenii. Pentru că fiind foarte multă pădure, când exploatau pădurea, puneau bușteni în vagoneți și după aia îi duceau la diferite locuri de prelucrare. Dar sper mai încolo să ajungem la un drum care e atât de drept încât îți dai seama că și sunt și tuneluri, nu? Acolo lângă lac. Să sperăm că putem merge până acolo fără să trebuiască să ne întoarcem din cauza vegetației. Și ce am vrut să mai spun e că l-am dat, ziceam, de peștera Bărghitaș. Ea e undeva aici în vale, doar că n-am mai coborât pentru că marcajul ocolește poteca ce coboară la peșteră. Noi, când am fost la peșteră, am ajuns la Albia Râului fără să mergem pe marcaj și se pare că mi-e bine să mergi pe drumurile sau pe potecile cunoscute, doar că acum noi am vrut să vă arătăm traseul marcat, oficial. E marcat, dar probabil nu merge nimeni pe aici. Exact. Și pare mai puțin umblat sau mai puțin îngrijit decât potecile alea alte care nu sunt marcate. Bine, este și drum de mașină până la lac. Care e aici sus. Și de asta probabil nu-l folosește nimeni. Păi da, da, drumul de mașină e pentru cei care merg cu mașina la lac. Păi da. Dar sunt unii care vor să facă traseul, că de-aia pleacă pe traseul de mare distanță. Așa, poteca e ok, adică e foarte vizibilă, doar că acum fiind vara, că am crescut vegetația și... Da, am ajuns din nou la o porțiune foarte interesantă, cu vegetația până la brâu. Și nu știu dacă mai mergem tot pe drumul ăsta, pe că și la drumul principal, adică asfaltat. Și mergem pe acolo până la lac și vedem după aceea cum coborâm, pentru că dacă mergem așa, facem 4 ore, o distanță de 4 km, pentru că e foarte mare vegetația și peste tot sunt spini și nu e deloc întreținut traseul. Adică, v-am zis, de când a fost iarna, atunci am mers lejer, că am plecat de la lac cumva, am venit spre oraș și noi am vrut să vă arătăm traseul până la lac, să nu mergeți pe drum. Dacă cumva... Traseu de drumeție. Da, traseu de drumeție, dar acum nu vreau să fac slalom printre buruieni până la brâu și... Și nici nu vrem să vă recomandăm traseul ăsta. Da, vara nu. Adică dacă veniți toamna, probabil că e mai ok, sau primăvara, cred că e cel mai bine. Iarna, primăvara e curat pentru că când e zăpadă se duce vegetația și atunci, noi am fost iarna, cred că în februarie, am fost februarie-martie și era foarte lejer, adică noi ne-am plimbat foarte frumos pe aici, cam o oră, dar acum, dacă mă bag aici așa, îmi vine vegetația până la piept. Deci ăsta e traseu care face parte din E3, traseul de lungă distanță, care traversează Europa. Dar... Da, acum nu știu cum e pe alte porțiuni, dacă e mai bine întreținut, dacă... Acum nu se așteaptă nimeni să vină cu mașina de tuns iarbă pe aici, e clar. Dar măcar o potecă să fie... Nu e umblat și atunci nici nu se... e umblat pentru că la intrarea în traseu nu dai seama pe unde începe traseul. Și, cumva asta arată și cât de mulți din ăștia călători, drumeți, îl parcurg pe porțiunea asta. Am găsit un drum care sperăm să dea în drumul principal de mașină. Da, asta e o situație care e des întâlnită în zonele turistice, așa numit turistice din România. Că traseele astea de multe ori sunt atât de puțin umblate și nici nu sunt întreținute, adică cineva trebuie să se ocupe de ele.
În afara traseelor pe munți înalți, cam asta e situația, cred, în țară. Da, și pe munți înalți și acolo sunt zone, dacă nu sunt foarte populare, grupele alea montane sau nu sunt așa mulți turiști, și acolo găsești. Am fost noi pe aia în Rusca cu mulți ani și... Doamne ferește, deci ne-am rătăcit de vreo 2 ori. În sensul că nu mai găseam marcajul. Da. Că știam unde suntem, ne-am întors, am căutat iar marcajul. Mi s-a mai întâmplat odată în Herculane, Da, pe acolo prin munții Mehedinți. da. Tot așa, ne-a prins noaptea în pădure, nu mai găseam marcajul. Da. Și am ieșit în Acum s-a schimbat cheile acolo. Țăsnei. Da, acum s-a schimbat acolo la Herculane, că s-au remarcat potecile respective și s-au pus indicatoare noi. Am ieșit la drumul de mașină și de aici ar trebui să mai avem vreo 2 km până la lac. Și unde e și un canton silvic, nu? Da. Ăsta e cantonul silvic de care ziceam, doar că sper să nu fie câini. E foarte mare. Și e faină zona, numai că aici erau niște câini. Acum câțiva ani, când am trecut ultima oară pe jos. Și de asta vorbim mai încet. Și e faină zona. Ai aici platou, ai brad, ai livadă. E fain că au cosit iarba. Da. Da, se pare că nu mai sunt câini, sau cel puțin am reușit să trecem fără să ne... La 3. Da. Că aici suntem pe un drum județean acum, chiar dacă nu pare. Că de fapt și o porțiune din drumul care merge spre Buhoi, tot drumul județean. Dar după cum vedeți, asfaltul încă n-a ajuns aici. Am ajuns la porțiunea din care ieșea traseul marcat. Unde trebuie să ajungem de fapt pe poteca pe care am abandonat-o la un moment dat, când nu mai se vedea, adică nu se chiar prea mare vegetația. Și acolo undeva e indicatorul, cum ar veni, care îți arată unde ar trebui să mergi. Deci dacă vii așa în viteză, nici nu-l vezi la cât e de mare vegetația. E un boschet, da. Că aia zic, noi puteam merge direct pe nemarcate, doar că am zis că hai să mergem pe marcat, să arătăm pe video exact marcajul, frumos, civilizat, adică să respectăm trasele marcate, nu mergem pe nemarcate, dar nu a ieșit. Mai bine făceam cum știm noi, cum mergem de obicei. Sau că mergeam înainte, că înainte să nu era marcat traseul european. Și aici am ajuns la hotel, restaurant, pensiune, motel, nu știu cum se numește, Mărghitaș, care, de câte am înțeles, acum e închisă. Mulți ani a fost privată, o perioadă a fost a primăriei și acum am înțeles că e privat, dar închisă, adică s-a închis complet. Aici aveau, nu știu, cât 30 de camere, 40, cam așa. Deci nu mai funcționează, nu te mai poți caza. Nu, momentan nu. Am fost când eram în facultate. Am fost de multe ori aici, da, am și stat când am fost cu un proiect aici și am stat de multe ori aici la nu știu cum să zic, motel, cred că e. Da, motel. Și aici lângă sunt 2 căsuțe din astea, care au ars acum mulți ani, adică eu când am venit prima oară aici în 2008, cred că 2009, erau arse de pe atunci și sunt în continuare în același stadiu, adică nici dărâmate, nici reconstruite. Ele erau faine, că erau din piatră și erau așa, tip căsuțe private, cred că aveau 2 camere, sus și jos. Și acum pe unde mergem? Păi să coborâm aici în dreapta, mergem spre lac, că aici merg la lac, și după aia, eventual, dacă avem timp și nu e foarte târziu și foarte cald, mergem și pe lângă pensiune, pe lângă motelul Mărghitaș, să vedem dacă ajungem la trasamentul de care ziceam înainte. Aici am ajuns la o pensiune, să spunem, că e proprietate privată. Lacul e undeva după construcția, care nu știu că se vede pe cameră, că e undeva în spate. Ideea e că aici, pe vremuri, a fost o crescătorie de vaci, o fermă. Și au foarte multe grajduri în spate și după aceea a cumpărat-o cineva privat. Ăsta e drumul județean pe care am venit, de care vă ziceam, și mult timp poarta asta a fost închisă. Și cumva drumul județean trecea prin proprietatea privată a cuiva, poarta era închisă și era un haos de nu se știa exact cine are dreptate. Acum văd că poarta e deschisă cumva, pentru că e un pod aici care trece peste Buhui, peste Pârâu și merge în drum spre Comarnic. Și
și văd că mai e o barieră acolo, în interiorul proprietății private. Deci cumva cred că porțiunea asta de drum acum nu mai e privată. Și nu vrem să intrăm neapărat acum pe poartă, că ultima oară erau vreo 4 câini imensi. Acum nu știu că mai e cineva aici, că am înțeles că nu mai au vaci sau alte animale. Nu a fost de mult aici, că de vreo, nu știu, 5 ani. Mai mult, cred. Mai mult, da. Și acum vrem să vedem dacă putem ajunge pe dig, adică unde e îndiguit râul Buhui ca să se facă barajul, să se facă lacul. Și pentru asta să coborâm pe aici, pentru că aici în stânga. Dacă mergem aici, ajungem la capătul lacului cu Patropoiană. Eventual vedem după aia, dacă cumva nu-i nimeni, poate mergem și pe aici. Dar mai întâi vreau să ajungem pe dig. Mi se pare mai interesant acolo să vedem lacul de pe dig. O să coborâm pe aici, pe stânga. E o potecă. Noi am fost cu cortul aici, sub podul care trece peste râu. Am stat cu cortul de câteva ori. Și aia zic, deci cum vii aici la poartă, în stânga se coboară pe o potecă destul de vizibilă până la pârâu. După care sperăm să fie poteca vizibilă și mai departe spre dig. Ultima dată când am fost cu cortul aici, eram în august de Perseide. Dar au trecut mulți ani de atunci. Am coborât pe marginea gardului, dar puteam să luăm pe drum. Pentru că dacă nu e poartă aici, de mult, cred că e ruginit tot. Și podul ăsta, deci dacă vii mai încoace, podul ăsta se dărâmă. Când am fost noi era bine. Trec mașini pe aici? Nu știu dacă mai trec, sincer, că uite cum e. Și sub am văzut că erau de mai piatra prăbușită, dărâmată. Și uite aici locul de cort, de că încă e loc de foc și așa un fel de băncuță. Evident gunoi. Hai că o să coborâm aici să facem un popas. Da, mi-amintesc aici. Da, pe aici am stat cu Acolo, cortul pe săptămâna malul aproape. râului, stăteam cu cortul, da. Da, puneam cortul undeva și stăteam și câte o săptămână am stat aici. Da. Foarte bine s-a întreținut locul. Înainte părea abandonat, acum pare nu abandonat, mai mult decât abandonat. Nu știu cum se spune, dar Cumva, la început, când ne-am întors în locurile astea pe care le știam bine de mult timp, aveam așa un entuziasm, dar parcă tot scade. da, podul ăsta înainte era foarte bine întreținut și acum așa drumul e foarte fain, te vezi și în față. Da, și drumul ăsta merge încolo spre Comarnic, spre Peștera Comarnic, ia Balcea, chiar spre Reștea, depinde cum. Ce muzică! Deci, aici în spatele meu este o junglă adevărată. Când stăteam noi cu cortul acolo, acum mulți ani, 7-8 ani, dacă nu mai mult, aici era o potecă foarte clară, se mergea la dig. Din păcate nu se poate, adică se poate merge dacă vrei. Dar Trebuie să ai macetă în mână. Da, deci pur și simplu macetă. M-am dus până acolo, primii 20 de metri și mi-am luat un lemn, am făcut o țără drum, dar mai încolo începe să fie imposibil de înaintat din cauza copacilor, adică trebuie să tai copacii. Așa că vom încerca să mergem pe drumul principal, să zic așa, stă că e albine aici, pe drumul principal care se meargă direct la lac acolo, prin fața grajdurilor, dacă nu sunt câini. Dacă nu, ăsta e turismul aici la lacul Mărghitaș. Ce să zic? Fostă stațiune. Da, a fost o stațiune, o să mergem acolo sus să vedem cum arată și motelul. Deci, da, așa e o potecă ceva care e făcută, curățată până la râu, da. Opa, că mă afund aici. Da, dar n-ai cum să treci, nici aici. Mamă, ce atmosferă care te îmbie să faci activități. Aici e numai aventură dacă vrei. Să iei maceta și să te duci. No, hai că mergem la drum, vedem dacă latră câinii, dacă e cineva un pasnic pe aici. Dacă nu ridicăm drona, vedem lacul din dronă și plecăm.
Astea sunt grajdurile de care vorbea Lau mai devreme. În dreapta e lacul, se vede acolo digul și o să mergem pe drumul ăsta. Mai mare apa. Adică până sus aproape. Da, da. Mai un pic să ajunge la nivel cu digul. Acesta e lacul Mărghitaș, după cum vă spuneam. E format tot prin bararea râului Buhui. Deci digul ăsta a barat practic râul. Nu era, cum să zic, o depresiune sau o formațiune de genul ăsta, era doar râu care curgea pe aici și a fost barat pentru a asigura apă atât pentru curent electric cât și pentru agrement. A fost construit în 1911, dacă țin minte bine, și este considerat, sau în multe locuri, amintit ca primul lac de agrement, primul lac artificial de agrement. Adică se plimbau pe aici cu hidrobiciclete. Undeva acolo, în partea cealaltă a lacului, sunt niște intrânduri, să le zic așa, din beton, care erau pentru hidrobiciclete. Și cumva de asta e amintit așa ca un obiectiv turistic important, că e primul lac de agrement din România, de pe actualul teritoriu al României. Nu e așa de întins ca lacul Buhui, la care am fost în vlogul anterior, dar e fain și Mărghitașul pentru că e foarte multă vegetație în jur. Uneori la lumina potrivită se vede foarte albastru. Fundul lacului e cu calcare și atunci de asta dă așa senzația de apă turcoaz. Deci de la lac ne-am întors la motel, unde vă ziceam că a fost cândva o stațiune turistică. Ea așa apare pe hartă în continuare. Dacă te uiți în Anina, când ajungi, scrie stațiunea Mărghitaș 4 km. De acolo se continuă poteca, tot pe marcaj bandă albastră, pe un terasament. Pe terasamentul de fostă cale ferată forestieră. Aici se vede că e partea unui fost terasament, pentru că e mult mai bine, cum să zic... Consolidat, da. Adică dacă era un drum forestier, mergea exact pe curbă de nivel. Dar fiind terasament de cale ferată, trebuia să fie mult mai bine consolidat și structura să reziste la greutate, mai ales că transportau bușteni. Și multe dintre traseele actuale sunt organizate exact pe fostele trasamente. Și pe aici se poate merge teoretic și cu bicicleta. Adică așa apare ca traseu cicloturistic. Și sunt câteva tuneluri care sunt străbătute de traseul ăsta. Acum nu o să ajungem până la tunel, pentru că tunelurile sunt undeva mai încolo, mai spre Comarnic, spre peștera Comarnic. Vă spuneam că aici, în partea mea stângă, cum stau acum, e râul Buhui și în partea dreaptă, cum stau, e platou Mărghitaș. E un platou karstic foarte întins. Ce înseamnă că e platou? Înseamnă că e partea de sus, să zic, adică cea mai înaltă altitudine din zonă și nu are ape de suprafață. Adică toate apele sunt în subteran. Dacă mergem pe platou, tot platoul ăsta, o să vedem foarte multe formațiuni de tip doline, adică acele de tip pâlnie, ca un fel de chiuvetă, și pe platou sunt acoperite cu vegetație arbori, adică toți arborii din platou sunt formați în doline, pentru că acolo e cea mai mare umiditate și cel mai gros sol. Scuze, dar bâzie. Așa. Și de asta e interesant, pentru că tot platoul ăsta are sute de metri pătrați și nu vezi o apă de suprafață, doar văi seci. Adică se vede valea, pe unde cândva a curs o apă, dar nu are apă la suprafață. Și din cauza asta, dacă mergi printr-o zonă de asta, trebuie tot timpul să ai apă la îndemână. Și aici sunt multe stâne și ciobanii își fac de obicei stânda lângă o dolină. Pentru că acolo mai găsesc câte o sursă de unde, dacă bagă o țeavă în pământ, în argilă, mai iese apă care e apă cumva curată, adică nu e apă poluată. Altfel trebuie să cobori tot timpul la râu, să-ți iei apă din izvoarele care ies exact din malul stâng sau malul drept al versantului. De asta toți ciobanii care sunt aici în zonă au un lac, așa, o chestie artificială cumva, făcută de ei, unde își adună apă din ploi. Ne-am întors la drumul de mașină care merge până în Anina. Drumul județean.
Am zis cum faceți sub roșiile noastre. Și o să ținem drumul până în oraș. O să încheiem aici vlogul. Da. N-a ieșit poate chiar cum am fi vrut noi. Nu, ne-am să facem mai multă drumeție prin pădure și să mergem mai mult prin pădure, dar adevărat că e cea mai bună perioadă pentru a veni în zonele astea e toamna și primăvara. Da. Și iarna, dacă nu te deranjează să mergi ori prin zăpadă, ori prin noroaie, să zic așa. Dacă nu-i zăpadă, de multe ori e destul de noroit, dar atunci măcar nu-i vegetație și mergi foarte lejer prin zonele astea, plus că nu sunt oi, adică nu sunt stâne, nu sunt câini. Da. Dar vara e cel mai dificil din punctul ăsta de vedere, că și prin pădure, dacă mergi, tot e vegetație până la brâu în anumite locuri. Ce să zicem? Zona e frumoasă, are potențial, dar după cum ați văzut, nu prea e pusă în valoare. Nu prea nu e pusă deloc și e Aproape deloc, abandonată, așa pare. Da, în multe locuri, în multe puncte îți dă senzația că e abandonată și nu atâta că nu sunt făcute marcaje sau nu găsești indicatoare, să zic, cât faptul că sunt acele rămășițe Da. de la tot felul de uzine, mine. Rămășițele stațiunii, că sunt căsuțele alea care au fost arse, Da, motelul care arată... ați văzut în ce stare e, poate să fie mai bine. Și acolo, la intrarea în traseu, tot felul de piloni din ea de beton care nu mai au nicio utilitate și asta zic cumva, eu sau noi suntem obișnuiți cu zona, pentru că am fost de atâtea ori și am și crescut în orașe care sunt fie siderurgice, fie miniere și cumva genul ăsta de resturi sunt obișnuite în peisaj, dar dacă vine turistul care nu e obișnuit cu zona asta sau turistul străin, cumva are așa o senzație ciudată să se ducă pe un traseu care începe fix lângă niște dărăpănături, lângă niște... Da. Și aia zic că nu atâta pădurea, că nu e amenajat traseul, îți dă senzația aia, cât zonele astea. Că te faci acolo și nu știi exact peste ce dai. Și da, lacul Mărghitaș e mai puțin turistic decât Buhui, pentru că nu are un loc atât de întins unde poți să te pui cu cortul sau să te relaxezi. De asta nici nu e așa de aglomerat pe aici, nu era nimeni, ați văzut? Da, nu e așa valorificat. La Buhui mai vin oameni, se mai dau cu pedalul, mai fac un grătar, Da, de acolo mai circulă oamenii, da. Dar acum asta e realitatea, sperăm că ați găsit o zonă cu potențial. Dacă vreți zonă de aventură, oricând se poate veni. Dacă vreți zonă mai amenajată, așa mai turistic, ce să zicem? Nu e locul potrivit. Da, nu e locul potrivit. Adică dacă vrei doar să plimbi prin pădure, poți să vii oricând. Pentru că, și dacă vrei să ai parte de o zonă liniștită unde nu circulă nimeni. Da, unde nu sunt turiști. Ia vedeți, aici în spatele nostru, în stânga-dreapta, numai pădure. Adică te poți plimba prin pădurile astea ore întregi. Și ne-am salutat de la distanță doar cu doi oameni care erau pe acolo. Unul la... Pasnicii de la... Pasnicii, da, unul la motel și unul la grajduri acolo. Da, din păcate asta e realitatea din teren cu turismul în zona Mărghitaș, adică fosta stațiune Mărghitaș. Mulțumim că ne-ați urmărit! Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.